Doamne Dumnezeul nostru, iartă-mă pentru tot ce trebuia să spun și nu am spus, pentru tot ce trebuia să fac și nu am făcut, pentru tot ce trebuia să iubesc și nu am iubit. Apără-mi, te rog, Doamne, familia, căci restul nu e decât praf și vânt. Doamne Dumnezeul nostru, în care am crezut și al cărui nume mai mult decât tot numele îl chemăm, dă-ne nouă iertarea sufletului și a trupului, celor ce mergem spre somn, păzește-ne de toată nenorocirea întunericului. Potolește, Doamne Dumnezeul nostru, pornirea poptelor, stinge aprinderea zbudării trupești și ne dăm curăția vieții cu lucrurile și cu cuvintele, că dobândim viață cu fapte bune, să nu cădem din binele Tău cel păgăduit, că bine ești cuvântat în veci. Amin.